Bună! Salutare tuturor! Suntem Flaviu și Luminița. Astăzi am venit în zona de Dealul Mare, la Crama la Certa. E un weekend ploios, ciudat, capricios weekend și am hotărât să nu mergem foarte departe de București. E o zonă extraordinar de frumoasă, foarte bogată în crame de vinuri. Crama la Certa, aici unde ne aflăm, se află pe paralela 45, împreună cu alte zone viticole celebre, cum sunt Bordeaux și Toscana. Crama la Certa e și celebră pentru Conacul de Robanțu, care a fost construit de Ion Micu în 1901. A fost restaurat complet în 2005 și din 2011 este deschis pentru vizitare și degustare. După cum spuneam, e un weekend ploios și ploaia ne-a stricat planurile. Cam așa arată vremea acum afară, la Dealul Mare. Puțin social media pe timp de ploaie. După alte 15 minute de așteptat, a trecut ploaia în sfârșit. Arată senzațional aici. La Certa în latină înseamnă șopârlă și aparent sunt destul de multe în această zonă, deoarece este simbolul acestei crame. Noi am tot căutat, dar nu știm, poate este prea frig pentru ele încă, pentru că asta e unica pe care am găsit-o. Și avem niște prieteni. Ce drăguțe sunt! Am ajuns la ferma dacilor, ne e foarte foame și văcuța din spate confirmă acest lucru. E un loc aici în zonă pe Dealul Mare, ar fi recomandat de multă lume. Cred că au mâncare foarte bună. Hai să vedem. Dacilor a fost construită în 2013 ca un loc de recreere cu mai multe spații de cazare și un restaurant absolut minunat. Este plasată între colite, aș putea să spun, și este foarte izolată, ceea ce este un mare plus. Am adus și noi șopârli la casă pe care să degustăm. Mulțumesc! Din păcate, vizita noastră a fost mai scurtă decât ne-am propus, pentru că două obiective turistice erau închise. Muzeul 1777 din Valea Călugărească a fost închis, probabil am ajuns noi prea târziu. Și Conacul Matac, frumusețe de clădire, din păcate în paragină, construit între 1901-1903, foarte frumos, am filmat un pic cu drona, însă au rămas cu vinul de la Certa. Asta. Și mai multe experiențe pe mâine, că avem și niște planuri de mâine. Ciao! Neața! Bună dimineața, dragi prieteni! Așa cum v-am promis, astăzi mergem în câteva locuri noi, dar înainte de toate, o cafea. Ești de acord? Da, da. E necesară. Să mergem. Avem cafeaua și bonus niște croissante de la Figo. Foarte bun. Hello! Și am ajuns în localitatea Potluj, la un alt palat brâncovenesc. Să vedem spate, este foarte frumos.
Sunt niște restricții de vizitat momentan, după cum ați văzut avem măscuțe și trebuie să așteptăm până ne va îndruma un ghid. Deci deocamdată ne plimbăm prin curte. I like the way you move. No one shines quite like you. You can make the sunrise jealous. 'Cause I saw the light and I seen the truth. Honey, I need to tell you. I like the way you move. I like the way you move. Everything you do. Aici se văd turcii din cauderea lui Brâncoveanu. Aparent este un tunel care duce sub camera unde erau păstrate bijuteriile. Nu am găsit nimic. I like the way you move. Mergând spre următoarea noastră destinație, am trecut printr-un mic sătuc. Și ni s-a părut nouă că am văzut ceva scris interesant la intrare în sat. Am dat înapoi, am parcat și practic în satul Pitaru s-a născut marele nostru pictor Nicolae Grigorescu. Iar chiar la intrare în sat e Casa Memorială Nicolae Grigorescu. Vânătoarea noastră pentru conace celebre sau mai puțin celebre. Am ajuns la Casa Memorială Dinului Pati. E foarte frumoasă, din păcate închisă. Sincer, aș ridica drona dacă nu se supără cineva de aici. Vreau să filmez casa, că e absolut superbă. Way you move is electrified. You know how to get me going. What you got is what I like. You put my wheels in motion. I like the way you move. Ne continuăm vânătoarea de conace cu Palatul Micul Trianon din Florești, construit de Gheorghe Grigore Cantacuzino. Conacul este unul ce impresionează atât prin degradarea sa, cât și prin frumusețea de odinioară. Acesta a fost un edificiu incredibil de frumos la vremea sa, înainte de primul război mondial, însă niciodată n-a fost finalizat în întregime și acum a ajuns în stadiul trist pe care îl vedeți acum. Am ajuns la conacul Domnului Saralu, Casa Timiș, unde am mâncat niște preparate senzaționale. Flaviu a avut risotto cu leuștean și roșii, iar eu am avut aletele cu somon. Personalul este foarte simpatic și de ajutor. Ne-au recomandat ce am putea să luăm și ca fel principal și ca desert. Apropo, da, desertul de mințiară a fost un cheesecake. Îți lasă gura apă și acum cum povestesc. E atât de bun.